Salutare, BFM 98,3. Așa cum deja știți, emisiunea în comunitate cu Mihaela și Răzvan. Săruna, Mihaela. Bună ziua, Răzvan. Astăzi discutăm despre plămânii noștri. Discutăm despre un lucru grav afectați de viața de zi cu zi, da, și de mediul în care trăim. Și e un lucru pe care noi bucureștenii nu putem să-l evităm. N-ai unde să te ascunzi. Atâta vreme cât ești în oraș, te duci pe undeva și respiri, ceea ce te ține totuși în viață, presupun. Într-o formă sau alta, poluarea își face loc. Astăzi invitată o persoană care ne va oferi cele mai potrivite date pentru această discuție. Doamna Beatrice Mahler, managerul Institutului de Pneumofiziologie Marius Nastase. Asta îmi cer scuze. Pneumofiziologie, Răzvan. Pneumofiziologie. Fiziologie. Institutul Marius. Oricum, o dedicție putem da cu denumirea. Bine ați venit. Bine ați... Dar și medic primar, pneumolog. Bună ziua. Medic, în primul rând, manager în acest moment. Putem spune, tragem aer în piept și începem? Da, credeam că zici și tragem aer în piept dintr-o pungă, că așa ar trebui să umblăm prin orașul ăsta acum... Umblau auroracii. Da, pe vremuri. Situația este, dincolo de faptul că noi, în general, cei mai mari un pic, suntem prăpăstioși, este periculoasă, rău, așa pe o scară, e alarmantă? Eu aș vedea situația periculoasă nu pentru că ea ne-ar aduce în acest moment afectare imediată, ci pentru că tocmai nu doare, nu o simțim, nu o putem cuantifica. Și în timp, acest inamic pe care nu-l vedem, factorii de poluare pe care îi respirăm în fiecare minut, ne vor afecta. De aceea, mobilizarea la nivelul societății este atât de mare, au început tot mai multe organizații să atragă atenția asupra acestei probleme și eu cred că e momentul ca fiecare dintre noi, cei care trăim în București sau în România, în orașele unde nivelul de poluare a ajuns cote alarmante, să ne gândim ce am putea face noi personal, ca să putem trăi într-o comunitate mai curată, cu un aer respirabil. Sigur că da, măsurile nu țin întotdeauna de noi, dar cu siguranță trebuie să vedem ce pot eu, locuitor al Bucureștiului, să fac, pentru că peste un an sau peste 5 ani copilul meu să aibă un aer mai curat în București. Da, cred că și dumneavoastră ca medic vă dați seama cum e situația în ziua de azi față de cum era, nu știu, acum un an, 2-3, pentru că bolnavii or fi mai mulți, mai puțini, adică afecțiunile astea sunt un indicator pulmonare, date tocmai de poluare. Da, acest lucru este adevărat. Institutul Marius Nasta se confruntă în ultimii ani cu o creștere a numărului de servicii medicale pe care le acordă pacienților cu boli cronice pulmonare. Aici mă refer la bronhopneumopatia cronic-obstructivă, astmul bronșic, la o creștere a numărului de cancere, dar aici cred că sunt mai mulți factori pe care trebuie să-i incriminăm. Nu doar poluarea. Dar am să atrag atenția asupra cuvântului pe care l-am spus, servicii medicale, pentru că nu este neapărat nu este obligatoriu o creștere a numărului de pacienți, dar pacienții care sunt diagnosticați cu aceste afecțiuni ajung mai des în cabinetele medicale. Asta înseamnă costuri suplimentare pe serviciile de sănătate, asta înseamnă o calitate a vieții proastă pentru pacienții respectivi, impact pe familie și impact până la urmă pe economie, pentru că înseamnă concedii medicale mai multe, înseamnă un dezechilibru care se creează și pe care nu-l sesizăm în mod direct. Și atunci măsurile trebuie să fie extrem de urgente. Da, oamenii ăștia vin atunci când se îmbolnăvesc, când sunt deja bolnavi, sau vin și înainte ca mod de prevenție? În mod normal și normele pe care le are Casa de Asigurări prevăd că acești pacienți se vină la controle periodice, mai ales cei care sunt cu forme severe de boală, care sunt dependenți de oxigen, trebuie să vină o dată la 3 luni, ceilalți care sunt compensați pot să ajungă o singură dată pe an în cabinet. Dar avem pacienți care aparent au o funcție pulmonară moderat scăzută, dar care în momentul în care ajung în București, după ce o perioadă au plecat din București, ajung mult mai des în cabinetele medicale, adică cu aceeași medicație pe care asigură compensarea funcției respiratorii și o viață normală cu medicamente, atunci când nu trăiesc în București,
revenind în București, ei trebuie să beneficieze de controle și de medicație suplimentară și asta nu e un lucru bun. Da, care sunt, nu știu, bolile care se datorează exclusiv factorului de mediu, poluării? Putem spune că există astfel de boli sau doar că este un factor agravant, favorizant, nu știu? Nu putem arăta cu degetul către o boală. Nu există o boală care este indusă de poluare. Uh-huh. Dar am să revin puțin la ce înseamnă poluare și la cum ne impactează ea la nivelul plămânului. Dacă vorbim de plămânii noștri, suprafața extinsă a plămânilor noștri este similară cu a unui teren de fotbal. Deci, contactul dintre organism și aerul pe care respirăm este uriaș. Particulele poluante pe care le inhalăm, așa cum tot am auzit că se vorbește, sunt PM-uri între 2,5 și 10, care sunt nocive. Ce înseamnă această dimensiune? Înseamnă dimensiunea care, ajungând în plămânii noștri, ne face cel mai mult rău. La o dimensiune PM sub 2,5, organismul nostru are capacitatea, prin fluxul de aer pe care îl transportăm în inspir și expir, să elimine aceste particule. Particulele peste 10 micron PM, peste 10, sunt reținute de nas, de porii de la nivelul nasului, de aceea este bine să avem o respirație corectă pe nas, nu pe gură, nu cu gura deschisă, pentru că nasul este un filtru foarte bun. Dar nu înseamnă, fac o paranteză, că nasul nu trebuie curățat. Nasul trebuie curățat și dimineața și seara și spălat și avut grijă. Despre pedințe, așa exact, trebuie să ai grijă. Așa și trebuie de... să ai și de toate mucoasele care intră în contact cu aerul. Particulele între 10 și 2,5 micron sunt particulele care ajung să se depoziteze pe mucoasa bronșică și în momentul în care se depozitează, ele declanșează local o inflamație. Inflamația aceasta poate să fie compensată de organism și atunci când suntem sănătoși, imunitatea să fie suficient de bună încât să nu declanșeze o reacție în lanț, dar poate să creeze modificări locale care să îmi ajute virusurile și bacteriile care ajung în timpul respirației în plămâni să producă boală. Și atunci un pacient care are deja o afecțiune cronică unde fluxul acesta de aer nu este corect sau un fumător, pentru că fiecare țigară pe care o fumăm blochează acel covoraș de cili pe care îi avem în căile respirator, în tractul respirator pentru o jumătate de oră. De aceea, fumătorul dimineața, când se trezește, tușește și îi se pare normal să tușească, pentru că peste noapte, în lipsa fumatului, plămânul lui începe să funcționeze și să facă curățenie. Uh-huh. Și atunci ce face fumătorul cel mai repede dimineața? Își aprinde o țigară. Nu doar din lipsă de nicotină, ci și pentru că își dorește să aibă senzația de confort, să nu mai tușească. Uh-huh. Pentru că tusea produce un disconfort, cu siguranță. Și are impresia că se vindecă, e un cerc vicios, se face bine cu țigara asta de dimineață, eu înțeleg perfect ce spuneți, și așa este. Îi face bine. Da, da, și cu siguranță asta e sentimentul. Asta percepe el. Da. Sentimentul de confort, pentru că nu mai tușește. Tusea este obositoare, produce un disconfort, unii tușesc până au dureri musculare, da? E un disconfort să tușești, plus că dacă ești trebuie să pleci undeva, să ajungi într-o discuție, să ai o întâlnire, produce foarte multe... Tusea nu ajută neapărat. Da, nu da, ajută da. Social. Social, da. Dar plămânul este ajutat de deci nu există fumător sănătos? Perfect sănătos? Fumătorul este un bolnav care are nevoie de medicație, de aceea Ministerul Sănătății are un program destinat acestor persoane și de aceea sunt medicamente pentru fumători, pentru că ei sunt pacienți cu o inflamație cronică în corp. Ați venit în vizită la pacienți. Da, da, da. În emisiune, în afară de discuția noastră. Spuneați puțin mai devreme și vorbeam despre sursele de poluare. Din păcate, toate aceste, sau foarte multe dintre aceste surse generatoare de poluare sunt absolut necesare pentru societate. Și există aici, realizat de Agenția Europeană de Mediu, e un clasament, de exemplu, încălzirea locuințelor generează aproape jumătate din particulele de praf și resturi din arderea combustibilor fosili. Mașinile
vin și ele la rândul lor suplimentar cu 40% din poluarea cu dioxid de azot. Și mult mai important sau cel mai important a spune că dioxidul de sulf care și el se adaugă este generat în proporție de aproape 80% de producerea energiei. Da, cu adevărat. Care funcționăm. Iar una din 5 particule dăunătoare din aer provine din industrie sau agricultură. E adevărat. Toate acestea sunt necesare, nu prea avem cum să le îndepărtăm. Eu cred că trebuie să găsim soluții prin care să limităm efectele nocive. Și dacă ne referim la București, nu știu dacă e poziția mea în acest moment ca și manager de spital potrivită pentru a face recomandări, dar în ceea ce privește organizarea sistemului rutier. Dar dacă vreau să trec dintr-un capăt în altul al Bucureștiului cu bicicleta, nu am pe unde. S-au rearanjat străzile, dar nu avem pistă pentru biciclete. S-au făcut parcări pe marginea drumului, dar nu ne-am gândit că bicicliștii și mijloacele și trotinetele să aibă pe unde să meargă. Nu ne-am gândit la spațiile verzi care ar putea fi amenajate pe terasele blocurilor, deși reabilităm blocuri. Alții se gândesc de mulți ani. Tocmai, adică am avea de unde să luăm exemple, nu da. Cred că ar fi foarte greu și nu vorbesc de lucruri pe care le-am văzut, sau ne străduim să păstrăm acea șină de spațiu verde între benzile pe bulevarde, dar acolo cred că dacă am găsit o altă locație pentru zona aceea de copaci și de iarbă, am putea face foarte bine pistă de biciclete pe mijlocul drumului. Adică cred că am găsit soluții. Da. Apropo de biciclete, că până să iau autoritățile măsuri, mă gândeam că poate ne puteți da niște sfaturi, nu știu, la nivel personal, cum să ne ferim așa fiecare dintre noi. Adică ce sfătui un om acum, dacă știți cum e nivelul de poluare în București? N-avem piste, n-avem de niciunele, verdeață mai puțin. Suntem kamikaze de acolo cu bicicleta la nivelul ăsta de mai dacă, bine stăm în mașină, deși și acolo aerul ăla e eu cred că trebuie să ne hotărâm toți dacă nu ar fi mai potrivit să lăsăm mașinile acasă. Ce bine ar fi dacă toți ca la un semn așa. Da, dar cu siguranță aceste mesaje transmise la radio, la televizor vor ajunge în subconștientul nostru și ne vor face să adoptăm un alt mod de viață, pentru că mentalitatea se schimbă cu siguranță, dar repetând. Deci am început să văd prin oraș bicicliști care poartă mască. Nu masca asta care se găsește de unică folosință pentru... Nu masca chirurgicală, ci masca cu carbon. Da, un anumit filtru. Gen de mască, cu un filtru. Face ceva masca asta? Ne cu păzește... siguranță ne păzește de particule poluante de dimensiuni mari. Ar trebui să purtăm toți? Măcar bine. Dacă, nu știu, ca pietoni, ca habar n-am. Eu cred că ar fi foarte potrivit să încercăm să ne limităm deplasările între miile de mașini orele de vârf. Da. Asta ar fi, în primul rând, dacă ne referim la ceea ce am putea face pe stradă. Am văzut și eu persoane care fac jogging pe trotuare printre mașini dimineața cu mască. Eu cred că nu este, indiferent, oricât de mult ai vrea să protejezi plămânul de factorii poluanți, trebuie să ne gândim că în momentul efortului și a mers pe bicicletă este un efort, cantitatea de aer pe care noi o ventilăm crește foarte mult. Normal, și poluanții pe care îi inhalăm cresc și ei, pentru că masca respectivă nu este perfectă. Nu, ea filtrează parte din, dar oricum inhalăm mai mult aer, inhalez procentual mai mult. Și ne gândim după aceea la costuri. Măștile care protejează cu adevărat foarte bine și pe particule poluante foarte mici, sunt măștile 3M, care sunt extrem de scumpe. Ori eu nu cred că dacă facem un calcul pe bugetul tuturor bucureștenilor care ar trebui să poartă aceste măști și ne gândim la ce alte măsuri am putea să luăm la nivel de comunitate bani. Cu acei bani, nu ar fi mai eficiente altele. Eu cred că lucrurile trebuie gândite macro, nu micro. Noi personal trebuie să avem grijă doar să nu ne cumpărăm o mașină extrem de poluantă, să evităm să ne încălzim casa cu surse de care să producă poluare ele prin modul de utilizare, să fim de acord cu măsurile care se iau în București, care vizează limitarea poluării, și aici mă refer la anumite restricții de circulație în anumite zone sau construcția de
bine, nu știu dacă mai este cazul de locuințe în spațiile verzi ale Bucureștiului. Eu am observat și la mine și la foarte mulți dintre oamenii pe care îi cunosc, noi considerăm plămânul ca pe un organ care este, sau așa cel puțin așa reiese, care e mai lipsit de importanță decât altele, cum e inima sau multe altele. Pentru că, uitați, dacă vorbim de vaccinare, au fost atâtea campanii de conștientizare, oamenii s-au vaccinat preventiv. Deci este un mijloc de prevenție. Când vorbim de plămâni, foarte puțini se duc preventiv să-și facă un control. Cred că acum, dacă întrebăm pe cineva, luăm de pe stradă, când ai fost ultima oară să-ți faci un, dacă e, n-are nicio problemă, un control la plămâni, de orice formă, o să zică probabil cum, sau, a, da, o să, nu, n-am fost. E cumva ciudat că, deși discutăm tot timpul despre poluare și așa mai departe, parcă se întâmplă la alții. E o problemă de conștientizare și aici, nu-i așa? Și o problemă de comunicare a noastră, a pneumologilor, pentru că trebuie să vorbim mai mult cu dumneavoastră și să transmitem ascultătorilor noastră nevoia de evaluare. Inima nu poate bate fără să avem un plămân care respiră și cele mai mari probleme atunci când ajungem cu un pacient în spital este să nu ajungă la terapie intensivă, să fie intubat pentru că nu poate respira. Dar e adevărat, plămânul are și anatomic și funcțional particularitățile lui complet diferite de modul de funcționare a celorlalte organe. Și numai ajungând să cunoști mecanismul de funcționare, începi să te îndrăgostești de ceea ce înseamnă plămân și patologia pulmonară. Atunci când avem studenți în practică în institut și începem să povestim cu ei și să-i facem să înțeleagă ce înseamnă de fapt patologia pulmonară, la început sunt foarte reticenți. Sunt și mai reticenți când au stagiu de TB, pentru că fobia, TB-fobia, stigma asta începe încă de pe băncile școlii. Dar TB ce înseamnă tuberculoză? Tuberculoză, da. Dar în momentul în care începi să cunoști importanța sănătății plămânului și aerului pe care îl respirăm, atunci oamenii încep să conștientizeze că avem nevoie de, cum am spus la ultima conferință de management, de un screening al cancerului pulmonar în România, un screening național. S-a vorbit foarte mult de screeningul de col, de screeningul de sân, sunt foarte importante, dar trebuie să avem grijă și de screeningul. Da, apropo de tuberculoză, nu s-a inventat încă vaccinul antituberculoză? Adică nu eradicăm odată asta, că eu când zic tuberculoză mă gândesc la filmele alea vechi în care era romantic, așa, doi îndrăgostiți, unul murea, bineînțeles, de tuberculoză. Dar erau alb-negru și... În acest s-au moment... S-au făcut progrese? S-au făcut progrese, dar încă nu suntem unde ne-am dorit să fim, nu unde ar trebui, unde ne-am dorit să fim. Și pe atunci nu era o boală a sărăciei, că mai erau și din elită care se îmbolnăveau acum. Și acum. Da? Și acum este o boală luată prin contact direct cu o persoană, pe calea aerului cu o persoană care e bolnavă de tuberculoză. Și există o frică de tuberculoză chiar și a persoanelor care sunt vecini cu Institutul Marius Nasta, locuitorilor din București care sunt vecini cu Marius Nasta, și vreau să-i asigur că pacienții care sunt internați în Marius Nasta, pentru că sunt tratați, nu sunt periculoși. Marius Nasta nu este o instituție de care trebuie să le fie frică oamenilor. Deci se ia și când treci prin zonă, așa cred unii. Dacă... Unii cred că bacilul Koch s-are gardul, dar bacilul Koch se tratează în Marius Nasta, nu s-are gardul. Da, acum totuși sunt cazuri mai puține, adică... Da, da. România a făcut progrese mari în ceea ce privește controlul tuberculozei. Avem, dacă spun ca și cifră, e mult, 12.000 de cazuri noi în fiecare an pentru România și dacă compar cu Europa e și mai mult, dar dacă vă spun că în 2002 aveam 25.000 de cazuri, s-au făcut progrese importante. Revenind la vaccin, avem vaccinul BCG, este foarte bun, se face la naștere și se face la persoanele care nu sunt infectate. Ce trebuie să ținem minte toți este că într-o țară în care avem o incidență crescută a tuberculozei sau avem o vârstă la care am trăit în perioada în care incidența era crescută, șansele să fim infectați de tuberculoze sunt foarte mari. Dar organismul care este alimentat corect, care își respectă orele de somn și care înțelege că lucrurile în viață pot fi rezolvate și nu trebuie să ne stresăm foarte mult, adică nu poți evita o parte din stres, dar trebuie să-l manageriezi cât se poate de bine, să nu te doboare el pe tine, sunt condiții care îți asigură un organism
capabili să lupte cu bacilul Koch. Și atunci șansele să dezvolți boala sunt foarte mici. Sigur că da, sunt situații de patologie, de boli asociate. Când dezvolți o boală autoimună, un lupus, o sclerodermie, boli care necesită o terapie biologică, adică o medicație care scade imunitatea, și atunci șansele să se transforme infecția în boală sunt mari. Dar pentru aceste persoane, medicii care tratează aceste boli au programe de evaluare a persoanelor respective anuale. Și atunci boala este depistată din timp și este tratată. La vaccin, pentru că s-a discutat foarte mult la sfârșitul anului trecut de un vaccin care a trecut într-o fază avansată de testare, o fază 3 de testare. Este un vaccin care până acum are cea mai mare eficientă dintre cele testate până acum. Este un vaccin care s-ar părea că poate fi administrat și persoanelor care au fost deja infectate, nu ca BCG-ul, care se administrează doar dacă n-ai fost infectat, și care nu permite transformarea infecției în boală la jumate din cazurile vaccinate. Suntem în direcția bună, dar mai avem mult. Ce este însă mulțumitor și zic eu de extrem de bine pentru lumea asta în care trăim, pentru tot globul pământesc, este că în ultimii ani cercetările s-au dus și pe depistarea de noi medicamente pentru tratamentul tuberculozei. Aproape 30 de ani nu s-au făcut cercetări în acest domeniu și a fost o situație în care tuberculoza părea uitată, nimeni nu vrea să vorbească de ea, nici măcar cercetătorii, și asta a creat creșterea numărului de cazuri, dar nu vorbesc de cazuri de tuberculoză în România, care au crescut foarte mult, ci vorbesc la nivel global. India este lider, țările africane. Prin urmare, direcția de cercetare în tuberculoză la nivel mondial mă face să fiu optimistă că se vor găsi soluții, cu siguranță nu așa cum își dorește Organizația Mondială a Sănătății, pentru că termenele stabilite sunt extrem de optimiste, dar dorește eradicată repede, doar că tuberculoza acționează endemic, nu epidemic. Vedeți, suntem în epidemie de gripă. Asta înseamnă că pe o perioadă scurtă de timp, în decembrie, încep să apară cazurile de gripă, tot mai multe, cazuri de gripă care cresc ca și număr și ca și impact pe populație ianuarie, februarie, martie, după care încep să scadă și ajung în mai să treacă epidemia de gripă. La tuberculoză, dacă ne uităm la endemia tuberculozei, vorbim de curbe care se desfășoară pe zeci de ani. În 2002 am avut un vârf de incidență, iar acum suntem în 2020 și avem un nivel similar cu 77, când era aproape la fel la incidența. Deci dacă ne uităm, sunt 50 de ani, curba endemică e pe 50 de ani, și atunci trebuie să ne pregătim pentru și să găsim soluții, medicamente noi, vaccinuri, ca să pregătim populația astfel încât să facă viitoarea față generație următoare să nu mai ajungă la nivelul de incidență al tuberculozei. Dar poți să ai tuberculoză și să nu știi cât poți să ai tuberculoză, cam cât? Poți să ai tuberculoză, să te vindești de tuberculoză fără să știi că ai trecut prin tuberculoză, dacă organismul este sănătos, pentru că sunt mulți pacienți pe care la examenul CT pe care îl efectuăm vedem leziuni apicale, sechelare de tuberculoză, iar ei nu știu că au trecut prin boală. Sunt pacienți însă care... Dar ar fi putut îmbolnăvi pe alții la rândul lor? Puțin probabil. Da? Puțin probabil. Sunt forme de tuberculoză care sunt asimptomatice, într-adevăr, și care le descoperi pozitive la un examen radiologic și pot să îmbogățească, dar să îmbolnăvească pe cineva, dar nu sunt foarte multe, nu ar trebui să ne speriem de ele, însă ce trebuie să știe toată lumea e că atunci când tușești mai mult de 3-4 săptămâni, e bine să te duci să-ți faci o radiografie, iar dispensarele TB din Institutul Marius Nasta și toate dispensarele TB din țară oferă consult gratuit, fără bilet de trimitere. Asta înseamnă examen radiologic și evaluarea unui medic pneumolog pentru orice pacient care tușește. Mă gândeam, deci fără trimitere de la medicul de familie. Fără trimitere de la medicul de familie. Mă gândeam că discuția, așa cum ne așteptam cumva, se va împărți mereu în două capitole majore. Și ca să-l parafrazez parțial pe Kennedy, nu te gândi la ce poate face țara pentru tine, mai gândește-te și la ce poți face tu pentru tine. Asta ca să-l citesc parțial. Pentru că, în mod evident, sunt două lucruri importante. Unul, legat de factorii de poluare, la nivel general, strategii și așa mai departe, pe care noi, locuitorii, le putem controla doar într-o mică măsură, și cele directe.
de protecție, cu mască și așa mai departe. Și aici o să vă rog, dacă doriți, să insistăm un pic, având toate aceste cunoștințe deja adunate, într-o zi normală a unui om, ce ar fi bine să facă și, de asemenea, ce ar fi bine să nu mai facă sau să nu facă? Noi trebuie să avem grijă personal de poluarea indoor, de poluarea care înseamnă expunerea la un nivel de factor poluanți mai mare în casa în care trăim. Modul în care facem curățenie, aparatele pe care le utilizăm pentru a face curățenie, substanțele pe care, spray-urile și substanțele care au și ele aditivi care pot să producă reacții alergice și pot să determine acutizări ale afecțiunilor respiratorii. Poate fi mai grav în casă decât afară, probabil, de multe ori. Se tot vorbește și despre poluarea asta indoor, înțeleg că e horror, adică și aici lucrurile sunt... Ce aparate de ventilație folosim în apartamente, aere condiționate, cum le întreținem? Pentru că nu ajunge să-l montezi odată și să-l uiți acolo pe perete, trebuie să schimbi filtrele, să le... Cum se întâmplă de cele mai multe ori, stăteam și mă gândeam, când, Doamne iartă-mă, m-am schimbat eu filtrul ultima dată. Cam de mult. Odată cu aparatul, da, serios, când a venit. Chiar așa, dar a trecut ceva vreme. Plus aerisirea pe care o facem și care trebuie să fie permanentă, pentru că le povestesc studenților mei despre ce înseamnă ventilație. Și să știți că a fost un studiu făcut în Africa, bine, legat de pacienții cu tuberculoză, în care se discuta cum e mai bine să ventilăm o încăpere, un spital unde sunt pacienți bolnavi de tuberculoză. Și s-au luat în discuție un sistem de ventilație foarte performant, recomandat cu presiune negativă, care este foarte bun și recomandat în spitale, un sistem de ventilație cu sisteme normale de aer condiționat și sistemul geamușă. Clasic, da. Adică curentul românesc. Da, da. Și surprinderea a fost foarte mare și, bineînțeles, s-a luat și raportul eficiență-cost. Curentul românesc a fost cea mai bună metodă, geamușa deschisă. Mamă, pe aici trebuie să umblăm la schimbarea mentalității, că românul e clar, închide ușa, mă trage la șale, mă trage curentul. Expresia asta este clasică, încetățenită. Și mai nou și intră curentul. Poluarea de afară. Da. Intră casă. Poluarea de afară dacă deschidem geamul la oră la care, într-adevăr, pe stradă circulă foarte multe mașini. Nu e normal să facem asta. Nu e bine, nu că nu e normal. Nu e bine să facem asta. Dar trebuie să aerisim casa pentru a permite schimbarea aerului și a elimina poluanții din casă. Nu se pune problema la București, dar o altă sursă de poluare indoor este gătitul pe sobe, care utilizează lemne, cărbune, care produc foarte mulți poluanți și care a demonstrat că la femeile care stau la țară și gătesc în astfel de condiții, ajung să dezvolte boli pulmonare similare cu a fumătorului, extrem de severe. În schimb, în București se fumează în casă, alături de copil. Da, asta e exact ce spuneați dumneavoastră, ține de noi să înțelegem că fiecare trebuie să facem un efort. Fumătorii consideră că au drepturi, cu siguranță au drepturi, toată lumea are drepturi, dar drepturile mele se opresc acolo unde ating drepturile dumneavoastră și atunci trebuie să le gândim în acest context. Da, libertate, dar și responsabilitatea faptelor tale, pentru că pot afecta pe alții, corect. Da, cunosc persoane care stau în garsonieră, într-un studio, cu copilul și fumează, că fumează. Ia uite, una chiar s-a și... autodenunțat, cu... da, corect. Niciodată nu-i târziu să ne oprim din astfel de practici, da, dar important e să le conștientizăm și să... Spray-urile, odorizantele de cameră, sunt bune sau și aici sunt probleme? Depinde cât de mult folosim din ele, depinde ce teren alergic avem, pentru că noi nu suntem identici, fiecare e diferit. Unii pot să tolereze o cantitate mai mare de poluanți sau de factori agresori, alții care au un teren alergic, care au atopie, cu siguranță vor reacționa mult mai repede. De exemplu, avem de multe ori la camera de gardă doamne, pentru că mai mult doamnele fac curat, care ajung după o zi în care au făcut curat cu domestos, scuzați-mă, nu știu dacă, cu substanță care conține clor, și ajung să facă reacții alergice și crize de astm bronșic, fără ca ele să fi fost bolnave, de asta să fie diagnosticate cu această patologie înainte. Adică, în orice moment, prin expunerea la poluanți într-o cantitate mare... Organismul poate claca într-un fel sau altul. Da, poate să reacționeze.
Și atunci trebuie să trăim ziua de azi, pregătindu-ne pentru ziua de mâine și pentru următorii 20 de ani. Ați spus puțin mai devreme, acum fiecare cu, dincolo de binele și interesul general, fiecare om întotdeauna va fi subiectiv, se va gândi o bucățică și pentru ce se întâmplă în viața lui. Spuneți de medicamente antifumat și alte tipuri de soluții, pentru că și psihologia e una dintre ele. Corect. Aici știința a evoluat mult? Aici cea mai importantă este voința. Pentru un prieten, bineînțeles. Aici cea mai importantă este voința și motivarea. Eu îi admir pe toți cei care reușesc să renunțe la fumat. Sunt chiar de apreciat, pentru că este o dependență extrem de dificil de controlat și poate că momentul respectiv unii pot să-l ia mai ușor hotărârea să se lase de fumat, dar continuarea, perseverența este dificilă. Asta e cel mai greu. Oricum sunt de apreciat. Faptul că reușesc să treacă de primele două săptămâni este un lucru extraordinar, care eu cred că ar merita felicitat oricând de un medic care știe câți pacienți vin în cabinet și care știe cât de dificil este pentru majoritatea pacienților să facă acest pas. Este foarte greu, dar nu este imposibil. Medicații există. Ce trebuie să știm cu toții e că atunci când ajungem să utilizăm o medicație, ea poate să aibă reacții adverse. Medicația este practic o substanță care are nu doar substanța de bază, ci și excipienți. Cu siguranță ele sunt necesare, medicamentele, și sunt utile și bune, dar trebuie folosită cu mult discernământ în toate afecțiunile. Pentru că pot să aibă reacții adverse care uneori sunt greu de controlat sau produc cu siguranță o stare neplăcută, un disconfort. Dacă un fumător nu poate să renunțe la fumat având o dependență atât de mare, și dependența cea mai mare la fumător este la persoanele care, la întrebarea la câte minute după ce v-ați ridicat din pat dimineața aprindeți țigara. E un barometru bun asta? E un barometru bun, pentru că dependența este majoră dacă e în primele 30 de minute și aprind țigara. Dacă fumează la o cafea după 3-4 ore pentru că a ajuns la locul de muncă... Nu sunt fumători. E... Sunt așa, niște... Nefumători. Da. Da, dar întrețin un gest social și pot să atragă în această capcană a fumatului alte persoane care sunt nefumătoare, pentru că împreună fac ceva și omul este o ființă socială și vrea să socializeze, iar țigara este un mijloc care creează această... Evident, legătură între oameni. Legătură între oameni, o falsă legătură, zic Bineînțeles, în mintea ta e o legătură între oameni, în mintea ta ai senzația că te concentrezi mai bine, că te liniștește, mai inspirat, că te liniștește, nici vorbă. Nici vorbă, da. Este o falsă... Nu, țigara este poate periculos ce spun acum, dar țigara are și efecte benefice, de aceea creează dependență. Dar dacă punem în balanță beneficiile cu efectele negative, dezastru pe care îl produce, se strică balanța. Balanța este neplăcută pentru organism. Și... Dar nu să inventezi țigara aia cu vitamine, adică nu știu, să... fumezi ceva care să te ajute organismul. Convină plămânului, să convină orice tuturor organelor, știi? Adică... Orice ai fuma. De aceea și țigările electronice nu sunt recomandate, pe lângă studiile care au și cazurile care au apărut în ultima perioadă în care indică că toate substanțele pe care le inhalăm pot să producă efecte. Rămâne dependența de gest. Păi atunci haideți să facem playback, cum se întâmplă, nu? Țigaretele facem că fumăm. Ufoim cum era ăla de gumă de mestecat. Așa e, adică cu gestul rămâne, nu? Așa, dar oricând gestul. Poți trece la țigară după aceea. Și asta e adevărat, odată învățat, odată pornit. Ții minte că citisem un studiu foarte interesant, n-am mai citit așa ceva, nu știu cât realitate poate fi, tocmai pentru că era singular, apropo de gest, gestul de a duce la gură. O țigară zeci de ani e o obișnuință a corpului și sunt foarte mulți oameni care se lasă de fumat, după care continuă să facă acest gest și ca să nu ducă mâna goală, o duc cu bomboane, cu pufuleți, cu o mulțime de lucruri. Și se îngrașă foarte tare. Și din cauza gestului, nu știu cât e de adevărat, dar pe ce am discutat aici are o logică. Cu siguranță are o logică, doar că eu aș vrea să mai precizez ceva. Fumatul este o boală cronică, așa am spus, este o boală inflamatorie cronică. Au fost mai multe studii de-a lungul timpului atunci când s-a luat în discuție e o boală sau nu e o boală fumatul și s-au măsurat în sânge niște markeri de inflamație
și s-au comparat markerii ăștia de inflamație la o persoană sănătoasă, nefumătoare, o persoană fostă fumătoare, o persoană fumătoare care are bronhopneumopatie cronică obstructivă și cancer. Și s-au observat că markerii de inflamație, anumiți markeri, nu toți, sunt similari cu a persoanelor care au cancer. Aici vorbesc de un anumit marker TNF-alfa, este o citochină. Nici nu știu cum să vă traduc, dar... Mă rog, este un marker inflamator care este responsabil de scăderea în greutate a pacienților cu cancer. O persoană fumătoare nu se îngrașă, mai ales cei care sunt fumători, pentru că fumează. Deci fumează și asigură o inflamație cronică, îi asigură un profil inflamator care nu îi permite să crească în greutate. Ne lăsăm de fumat, odată vine gestul care înlocuiește, trebuie să înlocuiesc ceva. Și aici e înlocuirea unei plăceri cu alte plăcere. Exact. Fumatul e o plăcere, mâncăm, da, e plăcere. Creierul și-a format anumite deprinderi. Are nevoie de recompensă. Avem nevoie de recompensă. Înlocuiește cu altele, da, corect. Și cealaltă fațetă pe care nu o cunoaștem atât de bine este faptul că dispare sindromul inflamator pe care ni l-am indus și atunci organismul revine la starea lui normală și probabil nu avem nevoie de acea mâncare atât de multă și o depunem. În cât timp se, nu știu, își revine organismul unui fost fumător din momentul în care decide să renunțe? Studiile dacă își revine. Da. Are o capacitate de generare organismul extraordinară și eu cred că încă cercetările care sunt în acest moment făcute nu pot să evalueze foarte exact impactul și momentul în care își revine. Se spune că o persoană care a fumat ajunge la riscul de cancer unei persoane nefumătoare după 20 de ani. Dar sunt anumite, fumatul induce și impactează căile respiratorii în mod diferit. Niciodată nu le va afecta la fel. De exemplu, pacienții care fumează mult timp și dezvoltă bronhopneumopatie cronică obstructivă, BPOC-ul, care este destul de frecvent la fumător. Asta ce înseamnă? Cum se manifestă? Ca să știm dacă o avem pe asta. Obstructiv, da, să o manifestă. Numai cuvântul ăsta a fost, mi s-a părut extrem de periculos. Da. Avem două componente aici. Avem o dată partea de obstrucție, pe care o simțim pentru că obosim și începem să tușim la efort sau când urcăm scările. Și avem partea de enfizem. Enfizemul face ca toți acei săculeți pe care avem în plămânii noștri cu aer să se transforme într-un sac mare, de regulă la nivelul vârfurilor pulmonare. Sac care captează aerul și nu-i mai permite să iasă. Și o să vedem persoanele acelea care în timp ajung să aibă un torace îmbutoi, îl numim noi medicii, adică un diametru anteroposterior mai mare. Iar ei trag aer și parcă nu trag suficient și nu le ajunge și respirația este foarte scurtă. Ceea ce îi face să folosească foarte mult musculatura accesorie și să obosească. Iar în momentul în care ajung să fie internați în spital cu o pneumonie sau ajung în terapie intensivă, organismul nu mai are capacitatea să respire pentru că musculatura este foarte obosită și chiar dacă el este conștient și ar dori să respire, nu poate fi severat de ventilator. Sunt cazuri dramatice pe care aparținătorii nu le înțeleg. Haideți să-i facem ceva ca să îi scoatem tubul din gât, să poată respira singur. El e conștient, e prezent, dorește, dar nu face față organismul pentru că l-am epuizat. Ce zici, Răzvan? Te-a convins? Categoric. Da, categoric. Și aici eu o să, dacă îmi permiteți, nu numele altor fumători. E o discuție, spuneți puțin mai devreme, că este legată de voință. Aici, de asemenea, am citit și eu studii și mi-am format o părere. Este mai mult o discuție legată de motivație. Și spunea Mihaile că eu, de exemplu, voință să merg pe Everest, am, dar n-am nicio motivație. Din păcate, la fumat, motivația este dată de plăcere. Plăcerea de a fuma, din toate punctele de vedere, sau de a bea. Îți trebuie o motivație și să ți-o înlocuiești, dar tu nu te poți păcăli apropo de propriile motivații. Trebuie să o ai cu adevărat. O motivație poate fi familia ta, cei din garsoniera respectivă care nu vor să fie fumători pasivi. Sunt o mulțime de motivații. Multe dintre ele, cele mai multe, altruiste. Trebuie să te gândești la ceilalți. Dacă te gândești doar la tine, întotdeauna va fi, cred eu, puțin mai greu să lași de fumat.
E adevărat, dar eu cred că foarte mulți fumători vor avea motivația să se lasă de fumat atunci când vor înțelege efectele pe care le are țigara asupra corpului lor. Pot să pun aceste întrebări în fiecare miercuri la ora 15 la Centrul Antifumat din Institutul Marius Nasta, unde avem specialiști care pot să-i ajute să le răspundă la întrebări și dacă ei nu reușesc să facă acest pas fără medicație, pot să beneficieze și de medicație. Deci, cu siguranță, atunci când cunoști și ai informația necesară pentru a înțelege, este mult mai ușor să faci un pas în acest sens. Deci asigurați și telefonic serviciul ăsta? Da, sau există și serviciul telefonic, este pe pachetele de țigări, trecut numărul de la Tel Verde, dar și, de fapt, acolo oricine poate să meargă în fiecare zi, dar la ora 15, miercurea, sunt întâlnirile de grup, unde vin și foști fumători care își prezintă experiența. Ca la alcoolicii anonimi, da, nu? Da. Ceva similar. Și este foarte important să vezi că nu ești singur în lupta asta, că sunt și alte persoane care au trecut prin acest moment, că îți povestesc lucruri care pe mine, nefumător, m-au impactat, pentru că am înțeles de la ei că ajung seara, vine seara, nu au pâine în casă, nu contează, pot să se culce și să stea liniștit dacă au pachetul de țigări pentru dimineață. Dar dacă le lipsește pachetul de țigări, seara se îmbracă, merg să-și cumpere țigările și sunt liniștiți că dimineața vor avea ce să fumeze. Asta este dependența reală și cu care trebuie să se lupte și este extrem de dură lupta pentru ei. Eu mi-am amintit acum, apropo de măsurile astea pe care trebuie să le luăm, că în urmă cu jumătate de oră spuneți că trebuie să ne spălăm pe nas, în nas, de vreo câte ori pe zi. Păi, cel puțin seara când ajungem acasă, după ce am luat contact cu poluanții, ar cu fi toți. Bine. Măcar o dată când ajungem acasă, dacă nu și dimineața. Pentru că riscul să dezvoltăm ulterior inflamații și la nivelul sinusurilor este foarte mare. Iar starea de sinusurile prin inflamația pe care o produc și secrețiile pe care le produc, nu doar că vor crea un disconfort, dar în timpul nopții secrețiile care se scurg pe gât, pe peretele posterior al faringelui, ajung în plămâni și produc și acolo leziuni și inflamații și infecție. Cum îți faci igiena nasului? Cu apă sau cu apă și săpun sau cum? Apă de mare e cel mai corect. Apă de mare, pe fiecare nară separat. Sau ser fiziologic? Sau... Da, ser fiziologic, dar dacă nu avem nici apă de mare, nici ser fiziologic, este suficientă apă. Important este să curățăm mucoasele, așa cum este normal să ne spălăm pe mâini, așa este normal să ne spălăm fața, este normal să ne spălăm cavitatea bucală. Adică pe mâine spălăm cu un săpun antibacterian. Pe... Da, dar pe mucoase este suficientă apă. Apă ser fiziologic, dar este... Poate pentru persoanele sănătoase este suficientă apa, pentru persoanele care într-adevăr au o problemă cu sinusurile este mai corect apa sărată. Dar de ce este corect apa sărată? Că trebuie, dacă facem o recomandare, da, trebuie să înțelegem de ce facem. Pentru că sodiul îmi atrage și mai mult apa și îmi ajută la drenarea secrețiilor. Da? De aceea, de exemplu, România are, o să merg un pic în zona de, are o bază de ape termale extrem de bună, printre cea mai bună zonă din Europa vis-a-vis de apele termale, pe care noi o utilizăm mai puțin. Persoanele care au sindrome sinobronșice, le numim noi cei care sunt pacienți cu sinusită cronică și care ajung să dezvolte și sindrome bronșitice repetate, aceste persoane au recomandarea de a face aerosolii cu ape sulfuroase sau ioduroase pe care le avem în țară și care, pe de o parte, mi-ajută la drenarea secrețiilor, pentru că apa respectivă, sulful din apă îmi distruge legăturile care se formează în secrețiile mucoase produse de căile respiratorii și de mucoasa sinusală, iar iodul care există în apă sterilizează ulterior zona, adică îmi creează un circuit al aerului la nivelul sinusilor care nu îmi permite infectarea secrețiilor și crește calitatea vieții. Vreau să vă întreb un lucru, o să pară o întrebare amuzantă, dar în contextul discuției nu e deloc.
Sunt o mulțime de filme în care vedem și e foarte amuzant când actorul stă în fața oglinzii și cu o pensetă metodică și smulge tot perișorul din nas. Acum, ținând cont de faptul că puțin mai devreme am vorbit despre unul dintre filtrele pe care le are organismul, presupun că nu e de recomandat acest lucru. Noi trebuie să facem ceea ce este sănătos pentru noi, nu întotdeauna ceea ce este estetic. Sigur că da, esteticul contează, dar fiecare structură pe care o avem în corpul nostru are rolul ei bine definit. Ajungem să o îndepărtăm atunci când ea creează un disconfort, când ea produce sau aduce prin existența ei un risc și nici într-un caz un beneficiu. Dacă însă perișorii în nas trebuie să există, ei cu siguranță nu trebuie îndepărtați complet. Sigur că da, nu este deloc estetic să lăsăm cunoștință cu lumea, dar, corect, dar nu trebuie îndepărtați și eradicați de acolo. Nici într-un caz. Să vorbim puțin și despre răceală, gripă, coronavirus, că tot am ajuns așa către finalul emisiunii. Vine răceala aia, că întotdeauna se întâmplă în sezon, e un sezon al ei, cum faci măcar să nu se ajungă la plămâni? Că asta este cea mai mare spaimă. Pacienții care au boli cronice trebuie să, și eu cred că toată lumea ar trebui să înțelegem că imunizarea și antrenarea imunității este primul pas. Vaccinarea este obligatorie, indiferent dacă suntem bolnavi sau sănătoși, dacă lucrăm în sistemul sanitar sau nu. Vaccinarea care este, în primul rând, antigripalul, pe care ar fi bine să-l facem cu toții, și mai există vaccinarea cu vaccinul, nu știu dacă pot să spun numele, vaccinuri pe care îmi asigură o profilaxie pentru infecțiile bacteriene. Uh-huh. Aceste vaccinuri se găsesc. Prevenar 13. Sunt vaccinuri care se găsesc, care sunt recomandate și care trebuie făcute mai ales de un fumător, mai ales de o persoană care are o afecțiune pulmonară cronică, de o persoană diabetică. Oricine este cu o boală cronică, ar fi bine să-și facă acest vaccin măcar o dată în viață. Pe lângă aceste măsuri de vaccinare, pacienții care sunt cu boli cronice pulmonare, ar fi bine să-și facă un program anual de cură balneară. Este ceea ce eu recomand tuturor pacienților și să știți că mai ales pacienții care au sindrome sinobronșice ajung mai puțin cu afecțiuni în cabinetul meu cu acutizări dacă au făcut o cură balneară în care au beneficiat de aerosoli cu ape sărate, sulfuroase, ioduroase. Depinde de specific, pentru că de regulă ei au și afecțiuni asociate și medicul care recomandă evaluează fiecare caz în parte și vede ce tip de terapie poate să urmeze pacientul. Dacă e să vorbim de răceală, e suficient un tratament cu antiinflamator și repaus. Dar repaus este obligatoriu. Nu numai pentru că ne ajută pe noi să ne revenim mai repede din boală, ci pentru că îmi protejează comunitatea de transmiterea acestui virus, indiferent dacă este gripal sau este un virus banal. Dacă vorbim de gripă, simptomatologia este puternică. Simți că ești bolnav, nu poți să te ridici din pat, ai febră, dureri musculare, starea generală se alterează extrem de mult și atunci, în acest moment, există pe piață și medicația antivirală care poate fi utilizată. E important însă atunci când vorbim de gripă să nu uităm că mai ales contactii care au stat în aceeași încăpere cu persoana respectivă trebuie și ei protejați. Și atunci măsurile trebuie luate în ambele sensuri, și la persoana bolnavă și la contacti. Iar dacă e să vorbim de coronavirus, mă bucur că încă acest virus nu a ajuns în România. Din punctul meu de vedere, este o amenințare reală. Din păcate, reală. Sunt îmbolnăviți. Doi sunt, români. Sunt doi bolnavi. Da. Da, sunt doi români bolnavi. Pot să vă dau o veste bună apropo de coronavirus, că urmăresc aproape în timp real. A scăzut de la 20% la 11% procentul de decese în cazurile concluzionate. Adică asta înseamnă pacientul a învins boala sau boala a învins pacientul. Deci oamenii care s-au vindecat sau oamenii care au murit. În urmă cu o săptămână,
2 din 20%, 2 din 10, conform procentelor, mureau. Procentul a scăzut la 11%. Ăsta e un semn îmbucurător, pentru că, de fapt, întotdeauna pe aceste cazuri te bazezi în mod real. Corect. Pe cele la care s-a tras o concluzie într-o formă sau alta. Asta am zis ca să vin cu o veste este bună în context. Este foarte bine. E foarte bine că ați precizat aceste date. Ce am vrut să spun este că e o amenințare reală. În orice moment putem să avem și în România un astfel de caz. Ce însă știu și cu siguranță multă lume știe, România a făcut tot ceea ce se putea face în acest moment pentru a fi pregătită pentru o asemenea situație. Câte 30 de locuri pentru 30 de pacienți avem posibilitatea? Sunt locuri, am pornit de la 2. Uh-huh. Da? S-au mărit numărul, văzând numărul de cazuri care apar zilnic. S-a ajuns la 10 și apoi... Și cu siguranță, dacă va fi nevoie, mobilizarea la nivelul rețelei sanitare va exista. Eu știu că lucrurile sunt extrem de atent monitorizate și ăsta e un lucru bun. Nu înseamnă că trebuie să trăim cu panică, dar cu siguranță atunci când vom ajunge în situația respectivă, va trebui să fim atenți noi ce facem față de comunitate. Da, nu știu, coronavirusul ăsta se manifestă altfel față de o gripă obișnuită, adică tu ca persoană poți să-ți dai seama sau numai un medic după analiza respectivă diagnostichează boala. Deci altfel sunt simptomele identice. Da. Simptomele sunt identice. Da, singura mare problemă, de fapt cea mai mare pericol, am studiat. Bine, am și văzut multe filme din acestea cu virus și uite, se întâmplă în realitate și câteva lucruri văzute în filme chiar coincid. Perioada de incubație este între 2 și 14 zile, ceea ce nu este bine. Pentru că asta înseamnă că un om poate merge teoretic 2 săptămâni fără să-și dea seama în mod direct de faptul că el are această boală. O să mai dau o veste bună pe finalul emisiunii, pentru că, gândiți-vă, sunt aproape 2 săptămâni de când OMS a dat alertă generală mondială. Numărul de cazuri din Europa, Franța, Statele Unite, Anglia, este în mod evident mult mai bine ținut sub control, de altfel în regat, din 9 cazuri prezente, 8 au fost externați. Ceea ce este îmbucurător pentru zona asta unde noi trăim. E bine să spunem și asta. E foarte bine și asta înseamnă că mobilizarea țărilor respective a fost exemplară și că se poate. Da. Cu siguranță noi suntem pregătiți și sigur se poate și la noi. Depinde de noi. Mulțumim foarte mult pentru prezență. Doamna doctor Beatrice Mahler, medic primar pneumolog și manager al Institutului de Pneumoftiziologie Marius Nasta. Vă mulțumesc mult pentru invitație. Cu mare drag și mă așteptăm. Mulțumim foarte mult. Știrile și Eugen pe sens unic. Să aveți o zi minunată. Toate cele bune. La revedere.